Ok, salutare! Începem direct cu view-ul ăsta pentru că am început să lucrăm la laptopul ăsta în ultimul live și am zis că o să continui cu el în următoarea luni, așa că luni a venit și încercam acum, mai țin minte, îl conectam și parcă se încălzea ceva, deci conectez la USB, ați văzut că am conectat portul USB, îl vedeți aici sus, negociază la 20, rămân 170 de grade și ceva se încălzește în zona asta și aici sunt niște condensatori, da? Dacă ne uităm la microscop, hai să vedem. Da, aici vedem doi condensatori, dar am concluzionat data trecută că vine căldura din partea opusă a plăcii, da? Așa că voi desface placa și vom vedea ce se întâmplă pe partea cealaltă, ce avem acolo. Bun, hai să vedem acum. Așa, și problema noastră este aici unde evident avem un condensator pușcat. Îl văd? Da, se vede cu ochiul liber. Hai să punem un pic pe microscop. Da, unde este? Aici, așa. Da, vedeți voi că avem doi condensatori, să apropiem un pic microscopul ăsta. Avem doi condensatori și unul este mortales. Așa, hai să încercăm să vedem dacă îl putem înlătura cu ciocanul de lipit, cu vârful cel mic. Da, deja am niște cositori pe vârf, nu știu de cât este, dar am înlăturat condensatorul. Eu nu o să mă moi, nu îl pun înapoi. Aici a rămas o bucățică de cositor, cred. Să adăugăm un pic de flux. Nu e tare greu cu microscopul ăsta, dar ne obișnuim. Merge mai repede treaba. Bun, și curățăm un pic cât de cât zona. Așa. Să-i dăm și un pic de alcool. Bun. Așa am scuturat că s-a mișcat toată masa. Și hai să punem acum multimetrul. Mă interesează în continuitate. Așa, îl vedeți acolo sus în stânga, unde zice open, și hai să vedem dacă mai avem scurt aici pe linia asta. Bun, deci aici nu este niciun scurt. Vedeți ce tare s-a încins, ce tare s-a încins placa. Vreau să văd mosfeții ăștia dacă mai sunt în stare de ceva. Bun, asta nu e în scurt. Și să-l încercăm și pe ăsta. Aoleu, mai este acolo un condensator. Fiți atenți aici. Încă unul. Ăla, ba, e în scurt și ăla. Excelent, mă. Deci așa ceva, chiar doi condensatori plezniți. N-am mai pomenit, aici o să-i zicem hello la prietenușul nostru. Încerc să-l forțez așa și finuț. Bun. O intervenție de asta n-ați mai văzut. Așa, și o zburat în noua dimensiune, cum ar zice băiatul ăla de la Northridge Fix. Hai să vedem, mai avem scurt aici. Nu, ceva nu-i bine. Ba da, nu mai avem scurt. Ce cu condensatorul ăsta? De ce?
Deci condensatorii ăștia sunt toți la masă? Eu nu înțeleg. Deci ăștia parcă toți sunt lipiți. Masă, ori nu. Nu chiar. Nu, că avem o întrerupere de traseu între ele. Și de ce avem aici? Așa. Unde sunteți voi oare? Aici. De ce este în scurt? Deci încă avem scurt. Deci jur că nu înțeleg. E posibil să fie o linie de la procesor. Nu e chiar scurt. Hai să punem un pic în, cum îi zice, în rezistență, să vedem rezistența exactă, că bipăiala aia nu ne ajută la nimica. Bun, hai să vedem rezistența, o vedem acolo sus, care sunt condensatorii noștri ăștia de aici. Bun, și avem 7000, ok. Deci eu zic că cel mai probabil este de aici, de la CPU, acea linie. Aici e 14 ohmi, 8 ohmi, 9 ohmi, da? Pe una din bobinele procesorului. Cealaltă e 30 și asta de aici, I don't know. Bun, nu ne mai interesează foarte tare. Cred că am scăpat de scurtul nostru. Hai să încercăm iarăși să revenim cu camera sus, da? Avem placa scoasă și conectăm USB-ul să vedem ce se întâmplă. Îl vedem acolo, da? Nu-mi place ce se întâmplă, că este același comportament. Îmi rămâne la 170 de miliamperi. Voi punem multimetrul în voltage de ce volți, bun. Și hai să luăm niște măsurători să vedem cam ce tensiune avem. Bun. Să găsim aici o masă. Da, aici am un 10 volts, care n-am nici cea mai vagă idee ce linie îi. Aici am 1 volt. Da, deci asta e proces... Aoleu, arde, a pornit. Eu cred că totuși a pornit placa, arde procesorul. Poate că așa e consumul ei mic și nu are RAM montați, da? Deci pe partea asta altă nu avem RAM on board. Da, nu este niciun fel de RAM. Probabil de aia nu butează ca lumea, fiindcă nu sunt RAM-ii. Bun, hai să punem înapoi placa. Și să vedem ce am reușit. Dacă va merge ceva orba. Și bun, cred că e ok. Așa cumva. Bun. Să vedem ce se întâmplă dacă îl alimentăm acum. Nu avem cooler. Hai să încercăm să-i punem un pic coolerul. Ori asta este a lui. Cred că asta este. Să-i punem și un strop de pastă. Pasta e moale. Ce era pe el. Nu e problema. Că îi punem alta. Hai să curățăm un pic. Nu se insistă acum tare. Nu era chiar moale. M-am înșelat. Da. Trebuie niște hârtie. Așa. Să luăm noi un pic din astea.
șterg un pic cu un pic de alcool. Așa, și acum cu un pic de fără alcool. Bun. Și hai să punem un pic de Arctic Silver. MX6. Mi se gata și asta imediat. Bun, un strop aici și un strop aici. Cred că e prea mult, da, e perfect. Nu-i bai. Așa, și hai să-i punem înapoi cularescul. Începem cu șurubul 3, șurubul 4, 2 și 1. Bun. Da, acum haideți să vedem ce se întâmplă dacă îl alimentăm. Facem un pic de curat aici. Și ok, îl ținem așa. Voi vă puteți uita aici sus, da? La sursa USB. Și hai să vedem fără baterie ce se întâmplă. Am conectat. Bun, nu un pic să-l desfac și să-i conectez ventilatorul. Bun, vreau să văd și ventilatorul dacă mișcă așa, îl conectez iarăși. Avem 20 de volți. Am apăsat butonul de power, mi s-a prins un beculeț acolo și cred că începe cât de cât să buteze. Ta-dam! Și avem logo We Have Picture. Excelent! Bun, da, nu are niciun disc, așa-i? Da, B checksum, bla bla bla. Mi se restartează acum. Ce se întâmplă? Da. Bun. O să-l opresc de la buton. Dacă se și oprește. Așa. Deconectăm USB-ul și voi conecta bateria. Sunt curios dacă ne încarcă. 10 de-a dreptul, 10, da? Și am dat un pic de curent cu sursa. Mai dau o dată și vedeți că o sărit precharge-ul la 140 de mAh. Fiindcă s-a mai încărcat ceva. Pe sursă trage direct 2 amperi. Da? O mai ajut un pic. Așa, și să vedem cum ne va crește încărcarea lui pe USB dacă o ajutăm un pic. Era absolut aproape moartă bateria, avea 9 volți din 12,6. Da, sursa se chinuie. Sursa mea a ajuns să-mi arate 12 acum. 2 amperi încă intră de asila în ea. Este la maxim, sursa este 2 amperi. 2 amperi, 2060 de miliamperi. Și exact blană rulează în momentul ăsta. Da? Sper să nu stricăm nimica. Important este că merge. Ați văzut că de la 14 mA, cât încărca foarte puțin, a sărit la 140, 150, 160 de mA. Odată ce am dat un șfung și a ajuns la 10 volți, a sărit în a doua tură de precharge. O mai țin un pic. Aș vrea să văd că se ridică și mai mult curentul de încărcare.
dar este evident că el funcționează ca lumea. Nu știu ce, cred că este o sursă unde am injectat prima dată, acolo unde avem acei 11 volți. Este modulul de încărcare a bateriei. Bun, hai să vedem acum ce tensiune avem în dânsa. Uităm. Tot acolo sus la multimetru. Da, am ajuns la 10,8. Da, nu fac contact bine aici. Bun, și eu mai las așa, mă duc să fumez, că nu mai pot să țin, că mă dor degetele dacă țin probele aici. Pun pe pauză și revin, vreau să vedem când ajunge să se încarce ca lumea. Bun, ia să vedem că nu mai am răbdare să stau. Hai să vedem la cât a ajuns bateria acum. Bateria. Să descrăcesc firele. Așa, cred că am atins ca lumea la 11,2, da? Deci mai are până la 12,6, da? Ideea e că s-au încărcat ceva. Nu zic nu. Hai să încercăm să-l mai pornim o dată. O să încerc să-i țin bateria cu mâna. Sper să nu iasă. Da, mi-e greu cu două degete să-l desfac așa. Tastatura s-a dezaliniat. Nu-i problemă, îi dau un buton de power, așa, și vedem că el butează, da, a apărut logo-ul și aș vrea acum, să-l punem așa, da, să-i scot mufa USB, da, mufa e scoasă și vedem că zace încă laptopul pe baterie, deci totul e ok. Bun, da, cam asta a fost. Mulțumesc că m-ați urmărit. Dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Am revenit cu video ăsta cum v-am promis. Salutare!